Salutare, dragi prieteni! Am revenit la un nou episod pe acest canal cu animăluțele mele, cu găinile. Aici avem boabe. Eu o să le arunc pe jos, ca așa sunt învățate. Dacă le pun în truc, nu în cap. Ia uitați-le! Acestea sunt toate păsările mele. Mai sunt și prin acolo, în partea aia lantă. Ia uitați, o perecă de porumbei. Aici o femieluță. Uitați-o. Scuzați zgomotul de pe fundal. Ia uitați, doi cocoșei de găină pitică. Ia uitați, unul lângă altul. Ăla este de 2018 și celălalt de 2019. Găinuțele le-au mâncat pe amândouă anul trecut. Ia uitați, 3 gâști, 5 cocoși care o să-i țin, ăsta alb, ăsta și cu... Stați un pic, nu-l văd, nu știu pe unde este. Chiar nu știu unde este. Un roșu foarte frumos. Ia uitați-o. Ba nu ăsta. Nu știu unde este. Ia uitați-l că l-am găsit. Care o să-i țin? Ăsta, ăla de acolo și ăla. Acesta este roșul acela care v-am spus că să... Ia uitați-l. Pipuțele astea roșii, cum este asta, sunt picuțe ouătoare. Acela este cocoșul bătrân roșu și cu ăsta de aici. Ăsta. Ia uitați. Rațele. Toți cocoșii aceștia care sunt mai mici, mai mari, acesta o să-l țin, uitați, în încălțăturare. Ia uitați. Uitați încălțăturare. Uitați puicuțele. Găini bătrâne mai am 3. Aceasta albă, care o să o tai. Aceasta albă, golaș, aceasta. Și are și una cu gâtul gol. Nu știu unde este. A, uitați, se bat. Chiar nu știu unde este, prieteni. Ia uitați că am găsit. Haideți să reluăm. Acestea două sunt bătrâni și cu aceea. Cu asta, o să le tai. Cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să strângem 50 de like-uri dacă se poate și 820 de abonați. Și promovările o să le fac peste o zi, două, ca să se strângă mai multe. La revedere!